Influencerii mei preferați sunt din afară, în general. Nu prea îmi plac influencerii români pentru că mă calcă pe nervi. Aberează. Mai ales că pe unii dintre ei îi cunosc. Și nu sunt așa în viața reală. Știu, în afară mă mai uit la familia Kardashian, știu că ție nu-ți place, dar eu mă uit de mult timp la familia Kardashian. Sunt interesante să te uiți la ele, să vezi ce plastic și-au mai pus în corp. Mi-e și rușine să vă zic care erau influencerii din timpurile noastre, pentru că să spuneți că sunt înapoiat și clasic. Eu dacă v-aș zice că am fost influențat de Jules Verne, de exemplu, e un influencer? A fost Jules Verne un influencer? Mă întreb. Sau, nu știu, Asimov sau niște autori. Dar eu zic că au fost niște influenceri până la urmă, pentru că te-au influențat gândirea, idealurile în viață. Ți-ai fi dorit să ajungi în anumite locuri, ai citit, să zicem, Vinetу, îți doreai să ajungi în America să vezi pieile roșii, ai citit Cei trei mușchetari, voiai să ajungi la Paris să vezi Bastilia și așa mai departe.